Bunicul și nepotul de frații Grimm. A fost odată un bătrân împovărat de ani și de bătrân ce era, privirea îi se tulburase, auzul îi slăbise și tremurau genunchii la orice mișcare. Când ședea la masă să mănânce, abia mai putea să țină lingura în mână. Vărsa ciorba pe masă, iar uneori îi scăpau chiar bucăturile din gură. Și văzând până unde ajunsese bătrânul cu nevolnicia, fiul și nora sa se umplură de scârbă. Nu-l mai așezară să mănânce cu ei la masă, ci îl puseră într-un colț lângă vatră. Și din ziua aceea îi dădeau mâncare într-o strachină de lut și nici măcar atât cât să se sature. Bătrânul privea cu jin la masa încărcată de bucate și ochii lui lăcrimau de amărăciune. Într-o zi, strachina de lut îi scăpă din mâinile cuprinse de tremur. Căzu pe jos și se făcu cioburi. Când văzu asta, nora apucă să-l certe de zor, dar bătrânul se închise în amărăciunea lui și nu scotea o vorbă. Din când în când, numai scăpa câte un oftat adânc. "Asta e prea de tot," își spuseră în sinea lor bărbatul și nevasta. Și cumpără din târg o strachină de lemn pe câteva părăluțe. Bietul bătrân trebuia să mănânce de aici înainte doar din strachina de lemn. Și iată că odată, înspre seară, cum ședeau cu toții în odaie, nepoțelul, să tot fi avut gâgâlâcea de copil vreo 4 anișori, începu a-și face de joacă cu niște scândurele. "Ce faci tu acolo?" îl întrebă taică-su. "Fac și eu o covățică," îi răspunse copilașul, "din care să mănânce tata și mama când or mai fi în putere, ca bunicul." Amândoi cătară mult timp unul la altul și de amar și de rușine îi podidi plânsul. Îl poftiră de îndată pe bătrân să se așeze la masa lor și, din ziua aceea, mâncare iarăși cu toți împreună. Și din când în când se mai întâmpla ca bătrânul să verse din mâncare, acum însă nu-l mai lua nimeni la rost.